Dragi copii, astăzi vom face o activitate de lipire. Pentru aceasta am ales ca subiect principal un brăduț. Pentru a face această activitate veți avea nevoie în primul rând de un șablon în formă de brăduț, de o foaie albastră, fie că e deschisă, fie că e un pic mai închisă, este bună oricum, un lipici, vată și de biluțe micuțe de polistiren. Da? Pentru început vom lua lipiciul și vom pune pe toată suprafața brăduțului. Așa. Luăm brăduțul și îl lipim pe această hârtie. Apoi vom pune niște pete de lipici deasupra brăduțului. Și vom lua așa bucățele de vată care, în activitatea noastră, țin locul norișorilor. Și ce fel de norișori credeți că sunt aceștia? Sunt norișori de zăpadă. Și atunci ce vom face? Facem cu lipici, atât în zona de pe lângă brad, cât și pe brad. Și veți vedea ce facem după aceea. După ce facem bine cu lipici, așa, luăm biluțe de polistiren și împrăștiem pe suprafața planșei. De ce? Pentru că acești norișori de vată nu stau degeaba, ci fulguie pe brăduțul nostru. Vă place ce a ieșit? Dacă da, nu rămâne decât să faceți și voi.